Transelectrica S.A., o companie care deține monopol natural pe piața românească de energie electrică în calitate de operator de transport și sistem, o companie care a avut probleme din cauza tarifelor crescute la energie electrică. Vedem o creștere cu 33% a activelor totale și vedem și o creștere cu 153% a datorilor pe termen scurt. Datorile pe termen lung au scăzut cu 13% ca urmare a unei scăderi de 400.000 de lei a împrumuturilor pe termen lung. Segmentul activități cu profit permis a înregistrat o creștere de 35% a veniturilor, respectiv 858 milioane de lei față de 635 milioane de lei, determinat în principal de creșterea veniturilor din transport și altor venituri din piața de energie. Creșterea veniturilor este influențată de majorarea tarifului mediu de transport pentru veniturile de tarif reglementat de transport, în condițiile diminuării cantității de energie electrică livrată consumatorilor, cât și de evoluția veniturilor din interconexiune. Pe segmentul activităților cu profit permis, cheltuielile, inclusiv amortizarea, au rezistat o creștere de 53%. Cheltuielile privind piața de echilibrare realizate în primul semestru din acest an au fost mai mari cu 1 miliard de lei față de cele realizate în semestrul din anul trecut. Aceste cheltuieli rezultă în urma modificărilor realizărilor participațiilor pe această piață. Veniturile din exploatare au scăzut cu 1,18 miliarde de lei, în timp ce cheltuielile au un plus de 1,26 miliarde de lei provenit din cheltuielile cu operarea sistemului și cu piața de echilibrare. Diferența s-a materializat într-un profit cu 80% mai mic, respectiv 28 milioane de lei mai mare. Iată și un slide cu aceste date mai pe larg, cu activitățile cu profit permis și cu profit zero, respectiv partea de tarife pentru serviciile de transport și de funcționare sistem, tarife semnificativ mai mari.